Salut băieți și bine ați venit într-un nou episod. Știu că n-am postat cu Stumble Guys, ăsta, cum se zice, Standoff, dar e pentru că am filmat odată, dar a durat prea mult videoclipul și n-am putut să-l postez. Și de atunci am cam renunțat cu treaba de Standoff. Dar după aia... Ce? Timpul e 0. Ar trebui să se fi terminat. Ciudat. Chiar s-a terminat sau ceva de genul. Pă bune, zice 0 secunde. What? Cred că e un bug. Dacă uite. Cred că am intrat la finalul jocului. Ei dau ăsta. Să încercăm încă o dată. Că dacă nu merge aia, încercăm eu. Team Deathmatch. Da, Team Deathmatch. Și dacă nu vedeți aimbot-ul meu efectiv pe Sandy Ars, pe Team Deathmatch, o să vedeți după aia, o să mă duc pe training și o să vă arăt. Ok, iau un M4. M4 e arma mea. Arma mea frumușică. Uite, uite, uite! Nu, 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 nu! Da, m-am jucat cu ăsta de... Cum pun pauză și asta s-a întâmplat. Ia, dacă îl pun în colț... Da, e fizic imposibil. Perfect. Începe să devine enervant, că acum mă bagă cu de bun. Mamma mia. Bă, dar cine folosește areul ăla? Campați acum. Ce poză de profil ai și tu? Ia uite mă, vin pe la spate, nebunii. Mă, că deja mă enervați, mă, nu mă luați pe la spate. Știi că nu-i frumos. Ăla stătea așa, nu mă vedem. I'm invisible! Oh vai, oh vai, oh vai! Săracul s-a dus. Dar eu nu râs nici un pic. Bă, dar am imul din ce în ce mai prost. S-a dus. Mai văd încă unui văd arma. Bă, dar cum de încă n-am murit? Ăsta e efectiv 15 HP. Îmi vine unul și îmi dă cu acauz mort. În sfârșit! Și fix când ziceam de acá. Taci mă de-n gură. Nu tragi tu cu arma aia nici mâine. Din nou asta. Nu vreau să fac nici videoclipul prea lung, că totuși n-ar avea rost. Ești unul în spate și unul în față. Ce să fac și eu, mă? Că nu știu pe care s-a dat. Te-ai dus? Și în sfârșit am făcut level 20 și pot să fac la competitive. Deci să lăsați un comentariu să-mi spuneți dacă să fac un videoclip la competitive. Că m-am jucat în meci de competitive, toți au zis să-mi dea chef. Nu știu de ce, dar au avut ei chef. Hai de capul meu, cum de nu i-am nimerit nici măcar un hit? Ce campatori sunteți? Campează și ăsta.
Doamne, Dumnezeu. Așa o să vedem. Păi, pirul meu cred că era inamic. Bă, campează ăștia de așa enervant. Mă rog, cred că oricum o să-i mici pierdut, deci... Noi trebuie să facem jumătatea lor în mai puțin de un minut. N-am timp să-mi carc. Vezi, nu te lasă. Așa, în sfârșit. Trebuie să reluăm pasul. Nu? Așa. În sfârșit începe distracția un pic. Oricum știu că nu pot să-i ajung, dar măcar îi mai omor așa. În 30 de până nu facem noi și multe kill-uri. Ăla, ăsta vreau să-l omor. Bă, ce lag are ăla? What the fuck? S-a teleportat! Bă, ai văzut și tu. Ați văzut și voi, nu? What the fuck? Eu o să primesc acum bani sau ceva numai pentru că fac un level. Cel mai probabil. Așa... Ce bani să iei? Tare. Ok. Ăla a fost un meci nereușit. Hai să mergem. Am zis că mergem la training, dar... ce să fac? Hai că mai bag un team deathmatch. Că parcă simt că ăla a fost... Ai de capul meu. V-am zis că ăla a fost destul de ghinionist, dar nu-mi place deloc, da, deloc Alispo ăsta. Mi-a dat un sniper, bune. Lutul meu. Dar ăsta e cel mai bun loc de campat. Bine, și uneori cel mai prost pentru că nu fac kill-uri. Cred că o să fac videoclipul ăsta vreo 12 sau 15 minute lung. Deci dacă vezi că sunt videoclipurile scurte, lasă un comentariu și poate le fac mai lungi. De 20 de minute așa. Dacă le fac de vreo, cum se zice, 30 de minute, o zic că durează prea mult. Și o să mă pune să aștept vreo 3 ore să se posteze și după aia nici nu se postează. Deci, nu are rost. Stai părica în față. Ce te uiți, mă, așa? E capul meu. Nu, mă, nu, gata. Gata, mă, că m-a săturat. Nebunii vieții, mă. Tu cu Portugalia ta. Du-te înapoi în țara ta, că nu te vrea nimeni. Nu te vrea nimeni în România, mă. Nici pe stand-o, bă. Nici indienii nu te vor. Și de obicei nu stă atât de răutăcios, dar cu tine oricine poate fi. Ronaldo îți bagă fault. Hai, să mai continui sau să mă opresc? Mago, pe bune. Campați voi la noi, campați și noi. Hai, muriți, muriți, muriți. Hai. Așa.
Bă! E enervant, mă. Așteaptă acolo până nu mai am ambulanță și după aia. A, uite-l, ăsta-i. Nu, refuz să mor de la ăla. Pe bune. Poza ta zici că conduce o mașină ca beatul. Da, chiar nu, hai să ne uităm la poza ta. Da, uite-l pe bunicul. Da, mă, da, zici că miște mașină ca beatul, dacă văd eu bine. Bună încercare. Pe bune. Da, deci practic după runda asta cred că încheiem episodul ăsta. Dacă vreți să postez mai mult cu standoff, să-mi spuneți în comentarii. Da, și nu uitați să dați like și subscribe, vă rog, am nici eu nevoie de abonați aici. Că n-am abonați. Și chiar îmi trebuie și mie. Ca să fiu sincer, dacă fac și-o 30, ar fi raiul pe pământ. Pă bune. Atât de mult îmi doresc să fac 30 de abonați. Hai de capul meu. Nu prea o să-mi editez videoclipurile, că nu prea are rost. Că dacă le editez, ar putea să zică oamenii că sunt fake-uri și de-astea. Dar nu, uite, reale, mă mișc acum. O bune, dar... Totuși, dacă le editez, o să creadă oamenii că sunt fake-uri și nu vreau să creadă asta. Că așa pierd din abonați. Și are un rost mai mare dacă nu le editez. Totuși, de ce ar trebui? Mai sunt 40 de secunde și pe ăsta l-am pierdut. GG. Știu cum e vorba aia, nu renunță niciodată, dar aici nu că nu renunț, decât vreau să fac kill-uri. Că fac kill-uri, primești și eu mai multe credituri. Rusul ăsta a venit la noi. Avem și noi un rus. Rusul versus rusul. Sau Rufus. Rufus versus Rufus. Ai de capul meu, am la celălalt Rufus. GG. Ia, vedem eu câte kill-uri fac. Sunt pe locul 3 la ăla. Sunt pe locul 1, tare. 29 de kg, dar măcar la mine sunt pe locul 1. Cred că am avut și cel mai puțin ping. Ma, 50 de bani, ma, 8, 20, ma! Da, acum clar pot să-mi iau un cufăr de la... O să-mi cumpăr cufărul doar dacă dați like și subscribe. Și în următorul videoclip o să postez cum deschid cufărul. Hai, ăsta a fost tot. Ne vedem în următorul episod. Și pa!